Seria Regăsirea puterii interioare, People Pleasing-ul, nevoia de a fi plăcut. Episodul 3, când bunătatea devine autotrădare. La început totul pare frumos, să fii bun, să ajuți, să fii acolo pentru ceilalți. Este o virtute, un gest nobil, o dovadă de iubire, dar uneori, între bunătate și autotrădare e doar o linie fină, o linie pe care o trecem fără să știm. Când dăruiești mereu, dar te simți gol, când spui mereu da, dar simți că te pierzi, când îți oferi timpul, energia, inima și rămâi cu un gol care nu se umple, atunci bunătatea nu mai e iubire, ci frică, frica de a nu fi suficientă dacă încetezi să dăruiești. Adevărata bunătate nu se sacrifică, nu se epuizează, nu are nevoie de aplauze, dar nici nu se lasă folosită. Pentru că există un moment în care bunătatea devine un mijloc de supraviețuire. Dacă îi ajut, vor rămâne. Dacă sunt acolo mereu, mă vor iubi. Dacă nu refuz, nu voi fi părăsit. Și așa, iubirea ta se transformă în datorie. Compasiunea devine oboseală. Dăruirea devine un gol care se adâncește. Ai fost învățat că o să te gândești la tine egoism, dar în realitate este formă de respect față de viață. Pentru că viața care curge prin tine nu ți-a fost dată să o epuizezi, ci să o onorezi. Bunătatea autentică nu doare. Ea nu te epuizează, nu te usucă, nu te lasă gol. Ea curge natural, fără să încalce granițele tale, fără să-și ceară să dispari pentru a exista ceilalți. A te trăda pe tine nu e iubire. E o continuare a unei răni. E vocea copilului interior care încă crede că trebuie să sacrifice pentru a fi văzut. Dar azi nu mai ești acel copil. Ești conștiință, ești maturitate, ești lumină care știe că iubirea fără limite nu e iubire, ci pierdere de sine. Uneori, iubirea înseamnă să spui nu, să pleci, să închizi telefonul, să te alegi pe tine, nu pentru că ești rece sau distant, ci pentru că îți cunoști valoarea. Când bunătatea vine din iubire de sine, ea vindecă. Când vine din frică, ea te frânge. Adevărata maturitate spirituală nu înseamnă să iubești orbește, ci să iubești conștient, să vezi și lumina și umbra din ceilalți, dar să adaugi doar ce nu-ți rănește sufletul. Să ierți, dar să nu te pierzi, să înțelegi, dar să nu te anulezi. Când nu mai permiți ca bunătatea ta să fie abuzată, nu devii mai puțin iubitor, devii mai autentic, pentru că iubirea adevărată nu înseamnă să te pierzi în ceilalți, ci să iubești dintr-un loc unde ești deja întreg. Adevărata iubire începe în momentul în care spui și eu contez. Adevărata iubire începe în reciprocitate, în momentul în care spui și eu contez. Și în acel moment, lumea începe să te iubească nu pentru ceea ce faci, ci pentru ceea ce ești.